Cine are cel mai bun gust la băieți? Cine suferă cel mai mult? Toate pozele cu tine am să le rup până mâine, nu mai pot să le privesc, că de tine mi-amintesc. Cine e cel mai probabil să omoare pe cineva? Un tovarăș te bate, nu te salvează spitalul. Care e cea mai fericită? Sunt fericită, iubitul meu mă părăsit. Care e cea mai nebună? Stai fă nebună, omul vrei, fiind numero 1. Care e prima care să se căsătorească? Aoleu, ce să mă fac, Doamne, eu, se mărită mona mea. Care se combină cu cei mai mulți băieți? Care e cel mai probabil să aibă copil? Lume minunată în care veți găsi numai copii. Care se îndrăgostește